Dragi prieteni, eu am venit în acest Parlament trimis de votanții blocului acum, care ne-au dat o misiune de a curăți țara de acest balaur cu trei capete, Plahotniuc, Dodon, Șor. Și eu am de gând să mă țin de această condiție care m-a trimis în acest Parlament. Și am să o fac fie că în acest Parlament sau în următorul cu aceeași determinare. Articolul 41 a Constituției Republicii Moldova privind libertatea partidelor, punctul 4, scrie că partidele politice și alte organizații social-politice care prin scopurile ori prin activitățile lor militează împotriva pluralismului politic, a principiilor statului de drept, a suveranității și independenței, a integrității teritoriale a Republicii Moldova sunt neconstituționale. În istoria Republicii Moldova a existat un caz la 23 august 1991, când Partidul Comuniștilor a fost scos în afara legii și declarat neconstituțional. Și astăzi eu cred că s-au întrunit condițiile pentru ca noi să declarăm Partidul Șor un partid neconstituțional și trebuie scos în afara legii. Eu n-am să cobor jos în argumentația mea legată de lucrurile care au fost invocate de societatea civilă, ONG-uri și alte lucruri care au fost puse până acum. Eu am să pornesc de la o premiză astăzi declarată de Procurorul General, în care s-a vorbit clar despre faptul că grupul criminal Șor a fost principalul responsabil de fraudă, de escrocherie, spălare de bani și este autorul principal al furtului miliardului, care constituie cel mai mare jaf al secolului 21 în istoria Republicii Moldova și în toată istoria Republicii Moldova. Miliardele care s-au furat și a cărui autor este un președinte care și-a denumit Partidul Șor și a căror membri la ora actuală îi avem în Parlament și a căror imunitate ne-a fost cerută astăzi să o votăm, sunt argumentele principale pentru care noi astăzi trebuie să pornim de la premiza declarării neconstituționale acestui partid și eu personal voi face un proiect de lege, un demers pe care voi vrea să-l înaintez fiecare deputat în parte pentru a-l semna. Eu am făcut 5 ani de facultate și 5 ani de doctorat. Și la sfârșitul acestor 5-10 ani de școală, am lucrat aproape 10 ani cu 2500 de lei. Și am fost vicecampion european, iar ucraineanul care m-a bătut în final a luat 50.000 de dolari pentru medalie, iar eu am luat 1800 de lei. Și am trăit până în 2015 într-un apartament modest, iar prima mașină mi-am luat-o în 2018. Un Tazic de Ford, pe care îl vedeți toți. Și eu am trăit într-o modestie pe care n-am cerut-o nimănui pentru că această condiție mizeră în care am trăit și pe care eu am văzut-o într-un an de zile în peste 250 de localități. Și despre care noi vorbim acum și cineva spune că ni znaiu, ni vidil, nici eu ni hăciu. Oameni care au furat miliardele, care ne-au sărăcit, ne-au trimis cu milioanele în afara țării. Oameni care acum în fața noastră își bat joc din noi. Și eu sper foarte mult că actualul procuror își va lua în serios această funcție de a duce la sfârșit acest dosar în privința furtului miliardului. Eu înțeleg foarte bine tăcerea fracțiunii socialiștilor. Din două motive. S-a stricat o alianță pe care voi o puneați la cale și acum vă s-a dejucat această schemă în care orice complicitate cu acest grup infracțional condus de Ilan Șor vă va compromite definitiv orice credibilitate în ochii alegătorilor pe care îi aveți. Iar a doua, pentru că
multora dintre voi vă tremură fundul, pentru că într-o zi s-ar putea să vină domn procuror. Pentru mulți dintre voi, pe dosarul Bahamas, pe care mie personal nimeni n-are să mă mintă. Și am un apel pentru cei care încă mai sunt în grupul pentru Moldova și care mai au încrederea că mai pot scăpa de dosare, faceți un gest și desolidarizați-vă de această grupare criminală, așa cum a fost menționat în acest dosar. Mai aveți o șansă și doamna Glavan, și doamna Grauș, doamna Bacalo, domnul Padnevici, domnul Repeșuc, cine mai este acolo? Mai aveți o șansă. Și spun încă o dată, consider că acest partid, pentru viitorul nostru și a democrației, pentru că vor veni alte alegeri în care iarăși vor fi mințiți cetățeni cu bani furați din aceste afaceri a miliardului, cu mașinile astea care îmblă și vând produse din banii furați, să luăm o decizie bazată pe o moralitate supremă și pe o chestiune de justiție, care în cele de urmă măcar va lăsa ceva amintire.